Doamnelor și domnilor, ne place sau nu, vrem noi sau nu, dar 3 ori pe zi trebuie să mâncăm. Iar cea mai importantă masă a zilei pentru moldoveni este cina. Ce consumă moldovenii cel mai des la cină și la sărbători? Desigur, pârjoalele. Alături de mine este bucătarul și prietenul nostru, Vasile. Salut, Vasile! Salutare! Ia să vedem. Astăzi tema este pârjoalele. Pârjoalele, exact. Ce știm despre pârjoale, cum să le preparăm corect, cum alegem tocătura potrivită, ne povestești tu. Deci, este o chestie care nu trebuie să lipsească de pe masă de sărbătoare și deja mă uit la ingrediente și îmi vine mirosul. Deci, ca primul lucru, trebuie să alegem o carne tocată de porc, cel mai bine să o tocăm noi singuri, să fie un raport de carne și grăsime cam 30 la 70, deci 700 de grame de carne și 300 de grame de slănină, să fie un pic mai grase, da? Am înțeles, dar totodată baza pentru pârjoale poate fi nu doar carne de porc. Poate să fie și carne de vită, combinat împreună cu carne de porc sau carne de pui și carne de porc împreună, da? Nu putem să facem doar carne de vită fiindcă o să fie prea uscată. Trebuie să intervenim să adăugăm atunci ceva grăsime. Eu am să fac astăzi o rețetă foarte simplă și tradițională, deci vom folosi carne tocată de porc, circa 1 kg. Așa. Unde vom adăuga sunt careva secrete care le-am prins și eu de la mame și de la bunici, că trebuie să adăugăm un pic de cartof, un pic de ceapă. Wow. Cartoful favorizează ca carnea să fie un pic mai moale, un pic mai pufoasă, ceapa la fel. Și eu vom adăuga și un pic de pâine muiat în lapte, pentru a-i da un pic de corpozitate. Mm-hmm. Cum facem cu cartoful? Acesta trebuie să fie crud înainte cartoful de a fi. Cartoful trebuie să fie crud neapărat, nu putem să folosim un cartof fiert. Chiar și dacă există numeroase rețete, unde probabil alții folosesc și cartoful fiert. Eu am prins aceasta și o folosesc în continuare. Deci eu nu mă complic foarte mult. Pentru cineva, pregătit pârjoalul poate să dureze o zi întreagă, da? După tradiție. Știm că se scoală dimineața, se începe toată procedura. Însă eu o fac foarte repede, mă folosesc de un blender. Eu pur și simplu cartoful îl arunc în blender, pun ceapa, pun un pic de lichid ca să pot mixa totul și treaba este gata. Deci cu alte cuvinte, doamnelor și domnilor, pentru a îmbogăți gustul pârjoalelor, corect, pentru a le reda o structură mai omogenă, mai cremoasă, mai pufoasă, de ce nu, îmbogățită cu oxigen, e foarte important cu ce condimentăm carnea, care sunt ingredientele care le vom adăuga în carnea tocată. Rețete sunt multe, fiecare gospodină are rețeta proprie. Noi astăzi vom încerca să îmbogățim așa dublu, cum știm noi, pentru că văd că pe masă avem pe lângă ceapă, pâine muiată, mai avem și usturoi. Exact, usturoi nu adaug foarte mult, cineva iubește foarte usturoiate, însă eu prefer să simt și gustul la carne, cât de cât. Și voi adăuga doar 2 dinți de usturoi. Așa. Mai departe, la fel și pâinea trebuie muiată în lapte. Apropo, este un secret din bucătăria italiană, eu foarte mult folosesc la chifteluțe sau diferite preparate unde se adaugă carne tocată, pun pâine. Pâinea la fel moaie cu laptele, împreună moaie carne, da? Dar totodată, Vasile, știu că multe gospodine folosesc pâinea uscată, muiată în lapte. Se poate la fel folosi și pâinea uscată, atunci nu trebuie să intervii să mai adaugi, de exemplu, vom adăuga un pic de amidon astăzi, sau crohmal, cum se mai spune, pentru a favoriza legătura, da, între carne. Mai omogenă să fie. Mai omogenă, exact. Deci am pus un pic de lapte de la pâine care s-a muiat în blender. Acum pur și simplu, de fapt, încă ceva. Ou nu-l pun aici, îl pun aici. O să-mi fie mai ușor să bat toate ingredientele, să le transform în piureu. Așa. Deci le punem ușurel. Iată, această câteva secunde. Această procedură a ta ne permite să economisim din timp, doamnelor și domnilor. Nu adăugăm separat, ci amestecăm separat, ci facem un sos, mai întâi un dressing așa în blender, exact, care conține ouă, ceapă, usturoi, pâine, chiar și condimente. Așa? S-a transformat. E ca o smântână, da? Exact. Parcă e o cremă. Acum o adăugăm pur și simplu în tocătură. O să adăugăm un pic de amidon. Sau așa, putem adăuga, aici e important să menționăm, puteți adăugați amidon din cartofi sau din cel porumb. Din porumb, nu e o problemă. Sare, așa. Un pic de sare. Piper am pus un pic mai mult pentru a-i da gustul ăsta clasic de pârjoale. Putem să adăugăm
pătrunjel sau mărar. Putem să adăugăm și ceapă verde, de exemplu. Verde. Da, tot e foarte, foarte gustos. De ce nu? Italienii adaugă un pic de busuioc sau un pic de oregano proaspăt. Deci absolut la, după gust și după plăcere adăugăm verdeața. Noi îl lăsăm pe Vasile aici să formeze pârjoalele, pentru că deja informația de bază, sper că ați prins-o, lăsăm să prăjească. Am revenit la Vasile în bucătărie pentru că vrem să vedem rezultatul final. Vasile, astea deja le-ai prăjit, da. Astea sunt porția 2 sau runda 2. Da. Ia uitați-vă cât de bine arată, dar observ și ceva, uite aici, de exemplu. Ce este asta? Ceva este cașcaval. Am pus câte o cubuleț de cașcaval în interior, atunci când facem prăjoala, astfel surprindem și oaspeții noștri cu această inimă de moale, da? Adică normal că dacă o să lăsăm să se întărească, nu o să mai fie inimă moale. Însă dacă noi să le încălzim un pic înainte de a le da la masă, o să fie această inimă cremoasă, așa cum curge cu cașcaval. Am înțeles. Uite, tu le prăjești pe tigaie, ai pus și usturoi, că se și simte mirosul ăsta de usturoi, de fapt prăjoale ca acasă. Cum le fac eu, de exemplu? Pun mai multă ceapă, le prăjesc și fac această crustă pe o parte și pe cealaltă, după care ceapă într-un ceaun și le înnăbuș cum ar veni în ceapa din ceaun, astfel încât să fie mai moi în interior. Mai exact. Da, da. Este și asta o variantă? Este și asta o variantă. Eu știu că mama soacră îmi spunea mie, atunci le prăjești pe o parte până să rumenesc bine, exact. Le întorci pe cealaltă parte și pui capacul. Și atunci când se formează acești aburi în interior, în tigaie, ele devin și mai pufoase și mai moi. În interiorul se începe a umfla, da, un piculeț. Bănuiesc că ceea ce ți-am zis eu evită un pic sau evită un pic grăsimea asta din ulei prea mult, chiar da? Dacă e prosteală să spun acum că părjoalele, nu există părjoale fără grăsime, da? Atunci nu sunt gustoase, sau părjoale doar făcute la cuptor sau la aburi, aia nu e părjoală. Noi trebuie să gustăm câte un pic tradițională, pentru că asta e sărbătoare, asta e gustul de sărbătoare. Tu ai menționat exact foarte bine mai devreme că sunt gospodine care le bagă și la cuptor. Da, da. Care nu este? E greșit. Deci putem să le prăjim un pic la tigaie, să le dăm un pic de culoare, crusta asta. Da. Eu știu, două minute pe o parte, două minute pe cealaltă. Apoi le băgăm la cuptor încă vreo 10 minute, la 180 de grade, ca să terminăm coacerea în interior. Și atât. Adică asta este o soluție. Altă soluție poate să fie coapt în aburi, adică la, punem o tigaie cu apă dedesubt la cuptor și le punem pe grilă pe prăjoalele și lăsăm astfel ca ele să se coacă la abur, da? Și cu temperatura cuptorului. Vasile, uite, am să te întreb acum ceva care vine mai mult din panificație. Știu că atunci când vorbim despre pâine, de exemplu, cu cât mai mică este pâinea sau și forma pâinii contează de gust. La prăjoale e cam tot așa, adică dacă le facem mai mici ca și chifteluțele sau dacă le facem mai mari, e gustul deci diferit? Gustul sau nu se schimbă, fiindcă ingredientele sunt acele, umplutura este la fel, doar bucură ochiul, da? Dacă le facem un pic mai mari, pentru cineva, da, le iubește un pic mai mari, cineva le iubește un pic mai mici. Deci noi le facem de o mărime medie, așa, să spunem da. Așa, încât să poți mânca din ea din trei ori, da? Din trei gurițe. Cineva le face foarte mici că ai luat-o și ai mâncat-o dintr-o dată. Asta depinde de ochiul gospodinei sau de obiceiul pe care îl are și cum mai mult îi place. Prăjoalele tradiționale sunt mai mult din porc, însă acum oamenii totuși încep să meargă pe această mâncare sănătoasă și folosesc mai mult piept de pui sau pulpa de pui, da? Da, pot să folosească și carne de pui, mai ales pentru copii. Noi știm că ne permitem să mâncăm un pic gras, fiindcă mai consumăm un pic de alcool, alcoolul taie din grăsimi, însă copiii nu pot face acest lucru, da? Și noi atunci trebuie să încercăm să facem o prăjoală cât mai puțin gras posibil. Dacă o facem, de exemplu, din fileu de pui, din piept de pui, o să fie prea uscat. Trebuie să-i adăugăm ceva grăsimi. Eu aș recomanda să folosim niște pulpe de pui. Tot cu piele. Putem să le măcinăm bine de două ori și atunci o să ne iasă niște prăjoale la fel de gustoase. Carne e mai fragedă și e altfel. Carne e mai fragedă, da. Putem să adăugăm acolo iarăși un pic de parmezan dat prin răzătoare, ca să-i dea un pic de cremozitate. Adăugăm la fel ou și de ce nu cineva mai adaugă și un pic de apă minerală, puțin, puțin, ca să-i facă bulele astea, ca să-i dea un start așa, ca să înfle un pic mai tare.
Apropo, pârjoalele sunt bune, ai zis tu mai devreme, ca, și le mănânci atât timp cât sunt calde. Exact. Și mai puțină lume le preferă a doua zi, când deja sunt reci. Ce să le facem ca să le dăm acest gust deja proaspăt preparat? Deci e simplu, luăm pur și simplu o tigaie, ca să nu le ardem prea mult, punem o folie de cuptor. Așa. În tigaie. Putem să o udăm un pic bine în apă ca să putem lua forma la tigaie. Le așezăm frumușel acolo, adăugăm un pic de apă și punem capacul. Lăsăm că ele deja crustau. Noi trebuie doar să le încălzim. Așa. Și le lăsăm acolo ca ele să încălzească. Pe urmă le întoarcem pe partea cealaltă și practic nu o să fie mare diferență de cele de ieri. Da? Am înțeles. Apropo și de ceapă. Ați pus ceapă în pârjoale. Ceapă, cartofi crud. Așa. Ou, lapte și pâine. Apropo de cartofi crud, sunt persoane care în loc de pâine pun pesmeți. În loc de pesmeți pun griș. Da, sau pun diferite. Orice alt fel de crupe ca să le umfle. Corect, sunt diferite soluții. Cineva optează, asta și constă, trebuie să experimentăm singuri, să încercăm să adăugăm diferite, fiindcă nu o să știm până nu încercăm. Multe ori, prin surse de pe internet, găsim diferite rețete, nu toate corespund realității. Da? Ele pot să fie făcute acolo ca să arate bine, ca să arate, dar când facem noi, nu se primește. De aceea încercăm. Așa, un pic. Dar până la urmă și suntem diferiți și gusturi avem diferite. Corect, cuiva îi place cu pâine, cuiva îi place doar cu... Cuiva îi place doar cu pâine. Sau doar cu pâine. Da, ai perfectă dreptate. Bun, am vorbit și despre ce punem în interior și vreau să te întreb de pătrunjel, pentru că puține persoane sunt cele care pun pătrunjelul. Bănuiesc că este o rețetă mai mult așa, de la nord, nu? Da, pătrunjelul îi conferă și un pic de aromă, fiindcă noi adăugăm doar sare și piper ca așa. Condiment. Pentru a-i da un pic de aromă în plus, e bine ca să adăugăm și un pic de pătrunjel sau mărar sau eu știu niște ceapă verde. Nu tot folosesc această tehnică. Cineva poate să adauge un pic de oregano sau un pic de busuioc uscat, da? Dar nu putem să intervenim cu alt fel de condimente, mixuri, nu știu, acolo, pentru carne de pui sau pentru exact. Carne de porc. Deci pentru nu mai punem condimente. Nu mai punem, că îi stricăm gustul. Noi până la urmă nu o să mai simțim gustul de carne, de pârjoală. E suficient ceapa care am pus usturoiul, care îi conferă și aromă, și pătrunjelul, iarăși la dorință. Cine vrea, spune, cine nu, nu. Vasile, eu îți mulțumesc și îmi pare foarte rău că nu poți să gust din aceste pârjoale fiind vinerea seacă, dar gospodinele... Eu aș încerca să rup una, să vedem. Așa, chiar te rog. Chiar interiorul, chiar te rog. Să vedem. Cașcavalul, iată ce vede aici. Ia uitați-vă, sper că vă ieși și telespectatorul, că cașcavalul este topit. Nu am pus prea mult, dar sunt foarte suculente. Da, sunt, se și vede. Păcat că nu le pot gusta, că e vinerea mare, dar și bănuiesc că și gospodinele sunt puse la mare încercare, mai ales alea care țin post și trebuie să facă vineri, sâmbătă mâncare ca să aibă duminică în ziua de Paști, un adevărat festin. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru aceste hinturi, pentru această rețetă frumoasă, simplă, frumoasă, dar gustoasă. Și te mai așteptăm acasă, da? La revedere! Bun.